Lucru făcut de mântuială. Sute de oameni din comuna Malovăț, județul Mehedinți, primesc apă cu porția. Deși au robinete sau fântâni în curte, localnicii sunt nevoiți să aducă apă cu căruța de la 5 km departare. Și asta deoarece rețeaua de alimentare cu apă a fost proiectată greșit și este subdimensionată. Uite, nu curge nimic. Nu curge, era curs? Puțin de tot. Foarte puțin, foarte puțin și nu avem apă, nu avem ce să ne facem. Rețeaua de apă din satele Bârda și Bobăița a fost realizată acum 8 ani. Bucuria localnicilor a fost însă de scurtă durată și asta deoarece conductele sunt prea mici, iar pe timp de secetă apa nu mai ajunge la ei. De la bun început nu s-au luat în calcul anumiți parametri, debitul și cât și volumul de apă. Consumul fiind foarte mare, nu poate să asigure apă pentru toți abonați. Eu pe unde am lucrat, am fost cu mașină și am lucrat, să bagă instalații de 4 țoli, 4-6 țoli, așa de mare. Deci, aici ai țavă de un țol și jumătate. Ce faci tu la atât personal din această comună? Eu, de exemplu, nu am apă, nu am avut apă, când vine, hop, se oprește. Bă, măi, iar nu avem apă. Eu m-am dus cu utilajul meu, proprietate personală, să mă duc la Crăguiești. Să-l iau apă. Oamenii au plătit sute de lei pentru racordarea la rețea. Vara e dezastru, că s-a proiectat rău. S-a proiectat greșit. S-a proiectat greșit și s-au mâncat banii, că pe țeava așa nu poate să vină apă la toată lumea în sat. Deci au făcut cu bună știință un sistem de alimentare prost. Prost, foarte prost. Problemele vor putea fi rezolvate doar dacă întregul proiect, care a costat inițial 1,4 milioane de lei, va fi refăcut. Singura soluție, recalibrarea, adică refacerea sistemului de alimentare cu apă și instalarea unor conducte care să permită și pe timp secetos să asigure consumul de apă și pe timp secetos. Alimentarea cu apă din comuna Malovăț face obiectul unui dosar deschis de procurorii DNA Craiova. Fostul primar, în mandatul căruia a fost făcută investiția, a ieșit în urmă cu un an din închisoare, unde a ispășit o pedeapsă pentru luare de mită și a refuzat să comenteze acest subiect.